Eram noi doi și mii de stele ne priveau când ne iubeam. Buzele tale le sărutam și nu mă săturam. Eram noi doi, mă sărutai și spuneai că sunt viața ta. Și niciodată nu vei putea să stai fără iubirea mea. Kız hıyalı turmuşunda yoqlaushi ham terek bo'lsin. Va'da berdi u sabr etib ko'targa yozgan yorni. Tikshiklanna yo'qqa ishonib yolg'ishqa yo'lin qo'ysa, umid etam men uchratirga birinchi suygan yorni.